Haide! De unde este chealată? De unde este cheată? Ruki cântă pe flut și eu cânt. Haideți să deschidem. Două. Care era ăla? Și ăla. Dar tu ce ai în mână? Ia uite la ăla. Ce-o? Una am sus. Ce e ăla? Șosete? Altă carte! Yay! Uite! Șosete. Nu! Mami! Da. Șosete! Ce e ăla? E costumul meu de gimnastică. Cum să fie costumul tău dacă e la Moș Crăciun? Un gău. Asta e frumos. E bine. Și asta merge cu asta. Merge? Da. Se potrivește. Uite. Wow, ce carte frumoasă. Acum o să iau melodia asta jos. Opa. Uite carte din asta de... care mai am. Din colecția Classics, da. Și uite. Da, eu am avut tăbii. Eu am Ruki. Albina. Hai. Hai, mai desfaceți? Să vedem ce mai e. Eu să desfac asta. Ce e la mama? Sunt două aici. Flower? Mami, merge Hai, asta, vezi ce e acolo. asta cu asta? Nu știu, vezi ce e acolo. Oh, you can actually blow through it. Wow. Vezi? Desfaci tu ceva, mami. Uite, și asta putem să punem. Pune-o, da, pune-o. Asta e pentru tine, mami. Wow, ia să văd. Asta e pentru tine. Da, ale pentru tine. Asta e pentru tine. Uite la șosetele sale. Da, mă Și uit. asta. Și ăla, mulțumesc, mami. Ia tu. Hai, ia vezi ce e acolo. Vreau să văd ce e aici. Vezi ce e Vreau să acolo. văd ce e asta. So, this is your present. This is yours. Ok, hai. Lasă că-l desface tati. Ia vezi ce mai e. Asta e pentru ciupii. Ciupii. Încet, încet. Scuze. Uite de coconut. Cred că e... Vezi ce noi vroiam. Oh, uite ăla. Mie îmi place din astea. Și uite la asta. Asta arată bine și asta. Vreau să mâncăm. Nu acum. Stai, mami. And stai, asta e de la mine și de la tati Mare. Și asta e pentru tine. Poți să deschizi? Sigur. Nu, așa. The side. And then așa, I did it that way because I know Ce how nu to... știu ce zici, mami. Și de la
Mine rocky și tati. Vai, Even da. though we bite it. Da. I'm just... We bite it? Nu știu. Da, eu și tati Românește? Românește, Ruxandra? Da, da. Poți să mă ajuți? Câte sunt 6? Wow! Nu, uite, nu. M-am uitat. You have the receipt? Your earrings. Wow! Ce, nu-ți place? Ba da, e foarte frumos, mulțumesc. Ok, alții rocky. Asta e pentru vazo, care să vedem. eu și tati le-am luat. Hai să vedem ce mai e. Asta e pentru... Stai, vazo, uite ce. Hai, Asta e pentru Joe. John. Vazo. Wow! Ia să văd Asta ce. merg în părul tău. Wow! Da? Decât plastic care avem sus, are un Da. fel de Christmas. Dar cum îl pui înăuntru? Hai-ți arată acolo să vezi, da? Ok, ce mai avem? Ok. Oh, asta e al meu. Aia e pentru tine, mami. Ce vrei tu? Ce vrei? Ciupiți! Oh, it's a kind of puzzle, vazo. Da. Wow! Yeah. Ciupi plac de aici. Make sure you don't rip it. Watch out. Very rippable. But watch out for the hair.